Refacem drumul spre mănăstirea Dimitrie Cantemir, cea pe care am vizitat-o recent, în ajunul învierii, când întregul alai monahal se pregătea pentru una dintre cele mai mari sărbători ortodoxe, învierea Mântuitorului Iisus Hristos. Așadar, am purces pe urmele înaintașilor noștri. Ne-am bucurat că am putut parcurge un nou drum la standarde europene spre mănăstire, prin pădurea seculară, care, dacă ar grei, cu siguranță ar avea multe să ne povestească. Drumul comunal ce leagă mănăstirea Dimitrie Cantemir de drumul județean Crețești-Hoceni scurtează mult traseul spre acest monument de frumusețe și spiritualitate și astfel mănăstirea poate fi mult mai accesibilă vizitatorilor. Proiectul inițiat de primăria Dimitrie Cantemir pentru modernizarea drumului comunal 38 spre mănăstire va fi terminat în perioada imediat următoare. De la drumul județean până la mănăstire sunt în jur de 3 km și vizitatorii pot merge pe un nou drum european. Este prima duminică după Rusalii, Duminica Tuturor Sfinților, zi superbă de vară. Un semn că toți, cunoscuți sau necunoscuți de către noi, s-au sfințit prin aceeași slavă a lui Dumnezeu și formează un singur cor în fața lui Dumnezeu. Cu mult timp în urmă, stând de vorbă cu părintele stareț, am aflat că acest colț de rai situat în marginea unei păduri seculare este legat de o veche tradiție de pe vremea lui Ștefan cel Mare și Sfânt, când, după ce arunca cu săgeata, acolo unde ajungea săgeata, acolo se înălța o sfântă biserică. Fără a reveni la istoricul acestor locuri minunate pe care vi l-am redat într-unul din materialele noastre, ne întoarcem totuși în vara lui 97, când părintele Serafim Botnar, atras de aceste străvechi meleaguri, încărcate de spiritualitate și istorie, s-a angajat la o muncă titanică. Să redea locului strălucirea de altă dată și a pornit prin țară să strângă fonduri. Foarte tânăr pe atunci, părintele, cu un har luminos, a dat dovadă de tenacitatea și experiența unui bătrân călugăr, reușind nu doar să adune fondurile necesare ridicării unei noi mănăstiri, ci să o dezvolte și să devină punctul culminant al pelerinajelor din ținutul lui Ștefan. Munca și dragostea de Dumnezeu și cei din jur au făcut ca în anul 2008, de hramul Sfintei Mănăstiri, acesta să fie hirotonisit, în rangul monahal cel mai înalt, hirotesia într-un arhimandrit, cel mai înalt rang acordat unui monah în oborul arhiereului celui veșnic. Amin. Pentru împărăția Ta, când vei veni, pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Fericiți cei săraci cu Duhul, că acelora este împărăția cerurilor. Fericiți cei ce plâng, că aceia se vor mângâia. Fericiți cei blânzi, că aceia vor moșteni pământul. Fericiți cei ce flămânzesc și se tășează de dreptate, că aceia se vor sătura. Fericiți cei milostivi, că aceia se vor milui. Prin mâncare a scos din rai vrăjmașul pe Adam, iar prin cruce a adus Hristos întrânsul pe tâlharul, care ne striga, pomenește-mă când vei veni într-o împărăția Ta. Fericiți cei curați cu inima, că aceia vor vedea pe Dumnezeu. Închindu-mă patimilor Tale, slăvesc și învierea, cu Adam și cu tâlharul, cu glas luminat stricție. Pomenește-mă, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Fericiți făcătorii de pace, că aceia fi lui Dumnezeu se vor chema. Răstignindu-te-ai cel ce ești fără de păcat și în mormânt te-ai pus de voie, ci ai înviat ca un Dumnezeu împreună cu tine, sculând pe Adam, care ne striga, pomenește-mă când vei veni într-o împărăția Ta. Fericiți cei izgoniți pentru dreptate, că acelora este
biserica ta cea trupească, cu îngroparea cea de a treia zi o ai sculat, și împreună cu Adam, pe cei din Adam i-ai înviat, Hristoase Dumnezeule, care striga: pomenește-ne când vei veni într-o împărăția ta. Fericiți veți fi când vă vor ocărî și vă vor prigoni pe voi și vor zice tot cuvântul rău împotriva voastră, mințind pentru mine. Venit au mironosițele plăcând la mormântul tău, Hristoase Dumnezeule, foarte de dimineață și în veșminte albe au aflat pe îngeri șezând, care le-a strigat: ce căutați înviata Hristos, nu mai plângeți Bucurați-vă și vă veseliți, că plata voastră multă este în ceruri. Apostoli întâi, Doamne, venind la muntele unde le-ai rânduit lor, Mântuitorule, văzându-te s-au închinat ție, pe care i-ai și trimis la neamuri să învețe și să-i boteze pe el. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Tatălui să ne închinăm și pe Fiul să-L preaslăvim și pe Preasfântul Duh toți dinpreună să-L lăudăm, strigând și grăind: Preasfântă Treime, mântuiește-ne pe noi pe toți. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe Maica ta o aducem ție, într-o rugăciune norodul tău, Hristoase, pentru rugăciunile ei dă-ne nouă îndurările tale bunule, ca să te slăvim pe tine, cel ce ai răsărit. Revenind la pelerinajul nostru, iată că reușim să învățăm câte ceva din tainele Sfintei Zile de Duminică a tuturor Sfinților. Tatălui și de Dumnezeu de fii și morții, atunci adică ne învrednicește și de dreapta și pe noi de ce zicem. Iisuse, Împăratul cel mai înainte de veci, mântuiește-ne. Iisuse, floarea de bun vinos, binevesmează-ne. Iisuse, căldura cea iubită, încălzește-ne. Iisuse, acoperământul cel mai înainte de veci, acoperă-ne. Iisuse, veșmântul cel luminat, înfrumusețează-ne. Iisuse,
ca să grăim și noi acestea. Iisuse prea minunate, mirarea îngerilor, Iisuse prea puternice, izbăvirea strămoșilor, Iisuse prea dulce, slava patriarhilor, Iisuse prea slăvite, tăria ocrâmuitorilor, Iisuse prea iubite, plinirea prorocilor, Iisuse prea minunate, întărirea mucenicilor, Iisuse prea bine, bucuria călugărilor, Iisuse prea milostive, dulceața preoților, Iisuse prea îndurate, înfrânarea puțnicilor, Iisuse prea dulce, bucuria prea cuvioșilor, Iisuse prea curate, mintea cea întreagă, ce nu curat cu fecioria, Iisuse cel mai înainte de veci, mântuirea păcătoșilor, Iisuse Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne! Doamne, miluiește! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care ai plâns pentru ladă și lacrimi de întristare și de milostivire vărsate pentru dânsul, primește lacrimile noastre. Cu patimile tale vindecă patimile noastre, cu rănile tale tămăduiește rănile noastre. Cu sângele tău curățește sângele nostru și amestecă în trupurile noastre mireasma trupului tău, cel de viață făcător. Fierea cu care vrăjmașii te-au adăpat să îndulcească amărăciunea cu care potrivnicul m-a adăpat, trupul tău întins pe cruce să întinde către tine mintea noastră cea trasă jos de diavol. Capul tău pe care le-ai plecat pe cruce să înalțe capul nostru cel pământ de potrivnici, preasfintele tale mâini pironite de cei fără de lege pe cruce, să ne tragă spre tine din prăpastă pierzării, precum a făgădit pe a sfântă gura ta. Fața ta cea batjocorită cu pălmuiri și cu scuipări, să umple de strălucire fețele noastre cele întinate fără de legi, Duhul tău pe care l-ai încredințat Tatălui când erai pe cruce, să ne povățuiască spre tine prin harul tău. Nu avem inimi pline de durere ca să te căutăm, nu avem pocăința, nici umilința care întorc pe fii la moștenirea lor. Nu avem lacrimi mângâitoare, stăpâne, s-a întunecat mintea noastră cu cele lumești și nu poate să caute spre tine cu durere. S-a răcit inimile noastre de atâtea ispite și nu poate să se înfărbinte cu lacrimi dragoste cele pentru tine. Și tu, Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeu de visierul bunătăților, dăruiește-ne pocăință neșterbită și inimă îndurerată, ca să pornim cu tot sufletul în căutarea ta. Căci fără de tine ne vom înstrăina de tot binele. Dă-ne așadar bunele harul tău, Tatăl care te-a născut din sânurile sale, fără de ani și mai înainte de veci, să înnoiască în noi închipuirea icoanei tale. Te-am părăsit, Doamne, să nu ne părăsești. Am ieșit de la tine, ieși în căutarea noastră. Du-ne la părșinea ta cea duhovnicească, numără-ne între oile turmei tale pe alese, hrănește-ne împreună cu ele din verdeața Dumnezeilor tale taine, căci inima lor curată este sălașul tău și se vede întrânsa strălucirea descoperirilor tale. Strălucirea ta este mângâierea și odihna celor ce s-au ostenit pentru tine în necazuri și în toate felurile de chinuri. Aceste străluciri învrednicește și până nevencii, cu harul și cu iubirea ta de oameni, în vecii vecilor.
Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci. Iartă nostru, Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciunii prea curate Maicii sale, ale Sfinților și întru tot lăudaților apostoli, ale Sfinților preacuvioși de Dumnezeu, purtătorul părinților noștri, ale Sfântului Mare Mucenic Dimitrie, izvorător de mil, ocrotitorul acestei sfinte mănăstiri, ale Sfântului Proroc Elisei și ale Sfântului Rang Metodie, Patriarhul Constantinopolului, a cără sfântă, vom să vășim astăzi, cu ale Sfinților și Dreptilor Dumnezeu și pentru Achim și Ana și pentru a tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun de oameni iubitor. Veniți să ne închinăm Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să vedem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să vedem la Însuși Hristos Împăratul Dumnezeu nostru. Dragă mele, ascultă, Doamne, înțelegeți strigarea mea, ia aminte la glasul rugăciunii mele, Împăratul meu și Dumnezeul meu, căci că de Tine mă voi ruga, Doamne, dimineața vei auzi glasul meu, dimineața voi sta înaintea Ta și nu vei vedea. Că Tu ești Dumnezeu care nu voiești fără de legea și nici nu va locui lângă Tine cel ce împlinește. Nu vor să păcătorii de lege în preajma ochilor Tăi, urât ai pe toți cei ce lucrează fără de lege. Pierde vei pe toți cei ce grăiesc minciuna, pe ucigaș și pe vicleanul urăște Domnul, iar eu, într-o mulțimea milei Tale, voi intra în casă Ta, închinam, voi spre Sfânt locașul Tău, într-o frică Ta. Doamne, cuvânțuiește-mă cu libertatea Ta din pricina dușmanilor mei, îndreptează înaintea mea în calea Ta, că nu-i singură în adevăr, mălorii se deșartă. O roapă deschisă, grumazilor, cuvintelor viclenesc, judecăi pe ei, Dumnezeule, se cade din sfaturile lor după mulțimea nelegiurilor lor, alungă-i pe ei cât au mărât, Doamne. Și să se vizerească toți cei ce ne dăjduiesc într Tine, în veac să vor bucura și nevii filor sălași, și se vor lăuda cu Tine toți cei ce iubesc numele Tău. Că Tu vei binecuvânta pe cel drept, Doamne, căci cu ala bunăvoie ne-ai întrunat pe noi. Doamne, scăpare ne-a făcut nouă neam și neam mai înainte de ce s-au făcut munții și s-a zis pământul și lumea. Din veac și până în veac ești Tu, întoarce pe mântul spre Tu care ai zis, întoarceți-vă fii ai oamenilor, că 1000 de ani înainte ochilor Tăi sunt ca ziua de ieri care a trecut și ca staja nopții. Nimetnicie vor fi anii lor, dimineața pe care va trece. Dimineața va înflori și se va trece, seara va cădea, se va întări și va usca. Când am sfârșit de urgia Ta și de mânia Ta ne-am tulburat, Tu ți-ai fără de lege noastră înaintea Ta, vârșele noastre ascunse la lumina feții Tale. Că toate zilele noastre s-au împuținat și în mânia Ta ne-am stins,
Anii noștri s-au socotit la pânza unui păianjen, zilele anilor noștri sunt 70 de ani, pentru vor fi în putere 80 de ani și cei se mai mult decât acești 8 ani și durere. Că trece viața noastră și ne conduce, și ne cunoaște puterea urgii tale și ne măsoară mânia ta după temerea de tine. Învață să săcotim bine zilele noastre ca să ne îndreptăm inimile spre înțelepciune. Întoarce, Doamne, până când ești de departe, nu încheie pe robii tăi, umplut ne-am dimineața de mânia ta și ne-am bucurat și ne-am veselit în toate zilele vieții noastre. Veselit-mă pentru zilele în care ne-ai smerit, pentru anii în care am văzut răutate inimii mele în casa mea. N-am pus înainte ochilor mei lucruri nelegiuite, pe păcătorii de lege am urât, nu s-a lipit de mine inima îndărătnică, pe cel rău care s-a depărtat de mine nu l-am cunoscut. Pe cel ce pe am ascuns, pe vecinul său, pe acela l-am izgonit. Cu cel mult cu ochiul și năsățios cu inima, cu acela n-am mâncat. Ochii mei sunt peste credincioși și pământului ca să șadă ei împreună cu mine. Cel ce umbla pe care fără prihană, acela mă slujea, nu pot în casa mea cel bun. Cel ce locuiește în nedreptăți, cel ce grește în nedreptăți, nu va sta înaintea ochilor mei. În dimineață voi judeca pe toți păcătoși și pământului ca să nimicesc în cetatea Domnului pe toți ce lucrează fără de legea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Aleluia, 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 slavă-ți Dumnezeule, aleluia, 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 slavă-ți Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă-ți Dumnezeule. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă și strigă către tine, Hristoase, Dumnezeule, poporul tău, trimite intrările tale, pacea ucitei tale, dăruiește și sfântele noastre, mare milă. Și acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Cum te vom numi ceea ce ești până din har, cer care se ridică soarele dreptății, rai care ai găsit soarele din stricăciunii, ficioară care ai rămas stricată, mântă curată care ai avut în sfinte tale brațe Fiul Dumnezeu tuturor, pe acela roagă-L să mântați pe tătăi noastre. Pașii mei dreptați în cuvântul Tău și să nu mă stăpânească niciun fel de lege. Izbăvește-mă de clăvitrea oamenilor și de pății poruncetare. Față de arată peste lucrul Tău și mă învață de dreptările Tale. Suprim pe mea dreapta Ta, Doamne, ca să dau slava Ta toate ziua mare părința Ta. Sfântă Dumnezeule, Sfântă Tare, Sfântă de moarte, niște de noi, Sfântă Dumnezeule, Sfântă Tare, Sfântă de moarte, niște de noi. În această zi se pregătește calea spre postul Sfinților Apostoli Petru și Pavel. Postul, în general, îl simțim că ne apropie mai mult de Dumnezeu. Atunci când postești, când te abții de la ceva, te înfrânezi de altceva, simți că acolo îți fortifici voința. Practic, aceasta dorește postul, prin aceasta se dorește ca postul să se remarce diferit de zile obișnuite, până a apropia mai mult de Dumnezeu, până a ne spovedi, a ne împărtăși și a simți că stăm de vorbă mai mult cu Dumnezeu. Ar trebui totuși să înțelegem, să facem o distinție clară între, sau cel puțin să înțelegem că e important să combinăm postul acesta al gurii, cum ar spune un om simplu, de postul sufletului, pentru că mulți dintre credincioși, mai ales că este și o perioadă favorabilă cu multe legume, consideră că e important să postească, dar liniștea sufletească nu și-o regăsește, poate. Foarte frumos ceea ce dumneavoastră ați subliniat acum și răspunsul dă Sfântul Ioan Gură de Aur, mare ierarh al bisericii, care ne spune într-o carte a sa, în predicele despre omilii despre statui, la care Sfântul Ioan Gură de Aur ne spune: spui că postești, arată-mi că postești, să postească gura, mâna, picioarele tale. Deci, într-adevăr, toate aceste simțuri și mădulalele noastre, atunci când și ele sunt curățite printr-o abținere la rău, dovedim că postul are o dublă valoare, nu numai cea fizică când ne înfrânăm de la bucate, ci și cea sufletească când ne abținem de anumite păcate. Așadar, deci, iată, prin cuvântul Sfântului Ioan Gură de Aur înțelegem că postul trebuie să aibă această dublă semnificație, și sufletească și trupească. Spre deosebire de celelalte posturi care au o durată fixă, postul Sfânt Petrului, cum este numit, are o durată variabilă de la an la an, deoarece începutul lui, fixat aproximativ prin secolul VI, este în funcție de data variabilă a învierii lui Hristos. Postul ține până în ziua de 29 iunie, inclusiv dacă această sărbătoare cade miercurea sau vinerea, dezlegându-se în acest caz numai la pește și unde lemn. Durata lui este deci mai lungă sau mai scurtă, după cum învierea din anul respectiv a căzut mai devreme sau mai târziu. Vă invit să intrăm în minunata lume a Sfintei Liturghii de astăzi.
acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, prea cuvioase Părinte, binecuvintează. Cel ce-a înviat din morți, Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile prea curate Maicii sale, ale Sfinților și întru toți lăudaților apostoli, ale centrei Sfinț Părintelui nostru Ioan Gură de Aur, Patriarhul Constantinopolului, a cărei Sfântă Liturghie o să vășim astăzi, ale Sfântului Mare Mucenic Dimitrie, zborătorul de Nil, ocrotitorul acestei sfinte mănăstiri, ale Sfântului Proroc Elisei și ale Sfântului Ierarh Metodie, Patriarhul Constantinopolului și a celor împreună cu dânsi, a cărei Sfântă Pomenirea o să vășim astăzi, cu ale Sfinților și drepturilor Dumnezeu și Părinte Arhim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun de oameni iubitori. Amin. Binecuvintează, Părinte. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Sfântă Biserica aceasta pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră în trânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! La Preasfințitul Teofan, arhiepiscop al Iașului, mitropolit al Moldovei și Bucovinei și locțitor de episcop al Hușilor, pentru cinstita preoțime și antul Hristos diaconime și pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru poporul român binecredincios de pretutindeni, pentru cârmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor, și pentru asta cea iubitoare de Hristos, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Preacuviosul Părintele nostru Stareț, Arhimandritul Serafim, împreună cu toți părinții frații ostenitorii, biruitorii și închinătorii Sfântului locașului acestuia, Domnului să ne rugăm.
binecuvântata, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Bine toată slava, cinstea și închinăciunea, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvintează, suflete al meu pe Domnul, și toate cele din lăuntrul meu, numele cel sfânt al Lui. Binecuvântat ești, Doamne! Iar cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curată, prea binecuvântată, mărita stăpână noastră de Dumnezeu, născătoare și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! A Ta este stăpânirea și a Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Unule născut, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, Cela ce ești fără de moarte, și ai primit pentru mântuirea noastră a te întrupa din Sfânta Născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioara Maria, care neschimbate ai întrupat și răstignindu-te, Hristoase Dumnezeule, cu moartea pe moarte ai călcat, unul fiind din Sfânta Treime, împreună mărit cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, mântuiește-ne pe noi. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Sfânta curată, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu, născătoarea și pururea Fecioara Maria,
înălțim și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. viața și învierea noastră, Doamne, slavă Ție! Cu sârguire
ucenicilor tăi celor din toată lumea, ca și cu o porfidă și vison, biserica ta împodobită fiind, cântând și strigă către tine, Hristoase, Dumnezeule, poporului tău trimite-i îndurările tale, pace obștei tale dăruiește și sufletelor noastre mare milă. Mare apărător, te-a aflat într-o primejdii lumea, purtătorule de chinuri, pe tine cel ce ai biruit pe păgâni, deci pe cu mândria lui Lie ai surpat și la luptă îndrăzneț ai făcut pe Nestor, așa Sfinte Dimitrie, pe Hristos Dumnezeu roagă-L să ne dăruiască nouă mare milă. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ca niște pârgă de fire, ție săditorului stăpân făpturii, lumea îți aduce, Doamne, prepurtătorii de Dumnezeu mucenici, pentru ale cărora rugăciuni, în pace adâncă biserica ta, obștei tale, pentru Dumnezeu și născătoare de Dumnezeu, păzește omul milostiv. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu curgerile sângiuirilor tale, Dimitrie, biserica a rușit-o Dumnezeu, cel ce ți-a dat ție tărie nebiruită, ci păzește cetatea ta nevătămată, că tu ești întărirea ei, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Apărătoare, Doamnă, mulțămiri de Epistola către evrei a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, prorocii prin credință au biruit împărății, au făcut dreptate.
steagurile leilor, au stins puterea focului, au scăpat de ascuțișul sabiei. S-au împuternicit din slab cei rău, s-au făcut tari în război, au întors taberele vrăjmașilor pe fugă. Unele femei și-au luat pe morților înviați, iar alții au fost chinuiți neprimind izbăvirea, ca să dobândească mai bună înviere. Alții au suferit batjocură și bici, ba chiar lanțuri și închisoare, au fost uciși cu pietre, au fost puși la cazne, au fost tăiați cu fierăstrăuni, au murit uciși cu sabia, au pribejit în piei de oaie și în piei de capră, lipsiți, strâmtorați, rău primiți, ei de care lumea nu era vrednică. Au rătăcit în pustii și în munți și în peșteri și în crăpăturile pământului. Și toți aceștia mărturisiți fiind prin credință n-au primit făgăduința, pentru că Dumnezeu rânduise pentru noi ceva mai bun, ca ei să nu ia fără noi desăvârșirea. De aceea și noi, având în prejurul nostru atâta nor de mărturii, să le pădăm orice povară și păcatul ce grabnic ne împresoară și să alergăm cu stăruință în lupta care ne stă înainte, cu ochii ațintiți asupra lui Iisus, începătorul și plinitorul credinței, care pentru bucuria pusă înainte a suferit crucea, n-a ținut seama de ocara ei și a așezut de-a dreapta tronului lui Dumnezeu. Și Duhului vostru, Părinte. Binecuvintează, Părinte, pe binevestitorul Sfântului Apostol și Evanghelist Matei. Dumnezeu, pentru rugăciunile Sfântului Apostol și Evanghelist Matei, să-ți dea ție celor ce binevestești cuvânt cu putere multă spre plinirea Evangheliei iubitului Său Fiu, a Domnului nostru, Iisus Hristos. Să-mi fie mie după cuvântul vostru, cinstite Părinte. Ce drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Și Duhului Tău. Din Sfânta Evanghelie, cea de la Sfântul Apostol și Evanghelist Matei, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte. Zisa Domnul către ucenicii Săi: pentru cel care va mărturisi pentru mine înaintea oamenilor, voi mărturisi și eu pentru el înaintea Tatălui meu, care este în ceruri. Iar de cel care se va lepăda de mine,
iubește pe Fiu, ori pe Fiică, mai mult decât pe mine, nu este vrednic de bine. Și cine nu-și va lua crucea sa și nu va veni după mine, acela nu este vrednic de mine. Atunci răspunzând, Petru a zis către dânsul: Iată, noi am lăsat toate și am urmat ție. Oare ce vom avea noi? Iar Iisus a zis către ei: Adevărat spun vouă, că voi cei care m-ați urmat pe mine la nașterea din nou a lumii, când va ședea Fiul omului pe scaunul slavei sale, veți ședea și voi pe 12 scaune, judecând cele 12 seminții ale lui Israel. Și oricine a lăsat case, sau frați, sau surori, sau tată, sau mamă, sau femeie, sau fecior, sau țare, pentru numele meu, însutit va lua înapoi și viața veșnică va moșteni. Dar mulți din cei dintâi vor fi pe urmă și din cei de pe urmă vor fi întâi. Pace ție, binevestitorule! Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să zicem toți din tot sufletul și tot cugetul nostru, să zicem:
Încă ne rugăm pentru preacuviosul Părintele nostru Stareț, Arhimandritul Serafim, dinpreună cu toți părinții, frați ostenitorii, miluitori și închinătorii acestei sfinte mănăstiri, pentru sănătatea și mântuirea lor. pentru cei ce se ostenesc, pentru cei ce cântă și pentru poporul ce stă înainte și așteaptă de la tine mare și multă milă. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Rugați-vă cei chemați Domnului. Doamne, miluiește! Cei credincioși, pentru cei chemați, ne rugăm ca Domnul să-i miluiască pe dânsii. Doamne, miluiește! Să-i pe dânsii cuvântul adevărului. Doamne, miluiește! Descoperirea lor Evanghelia dreptății. Doamne, miluiește! Să unească pe dânsii cu Sfânta sa sărbătornicească și apostolească biserică. Doamne, miluiește! Biruiește, biruiește, apără și păzește pe dânsii, Dumnezeule, cu harul tău.
Doamnelor și domnilor, iată-ne din nou la Mănăstirea Dimitrie Cantemir. Dacă în cursul episodului anterior ați putut urmări un istoric al acestei mănăstiri și ați făcut cunoștință cu familia mănăstirii, iată ne-am întors într-o perioadă a trandafirilor. Bun regăsit, părinte, și vă mulțumim pentru că ne-ați reprimit alături de dumneavoastră într-un sezon, să spunem, cald și primitor, propriu-zis, pentru că primăvara și vara sunt anotimpurile ce te readuc la viață. Bine ați revenit la mănăstirea noastră și ne bucurăm nespus în această zi că sunteți aici și putem realiza o prezentare de noua mănăstirii noastre așa cum este ea acum. Într-adevăr, părinte, cred că este inerentă întrebarea după un an și jumătate de reîntoarcere la mănăstire, să întrebăm așa scurt și să putem cuprinde un răspuns corespunzător. Ce mai faceți? Ce mai face Mănăstirea Dimitrie Cantemir? Pentru că remarcăm schimbări foarte frumoase. Bănuiesc că nu v-a fost atât de ușor. Dacă ne întoarcem în urmă, nu a fost ușor încă de la început și totuși frumos. Da, vă mulțumesc pentru întrebare. Într-adevăr, mănăstirea noastră prosperă și ne bucurăm pentru lucrul acesta, atât de punct de vedere al personalului, al oamenilor care s-au înnoit, unor oameni tineri, dar de calitate, cu o vocație pentru Dumnezeu și care sprijină foarte mult acest loc și, așa cum știm noi, în general, mănăstirile sunt centre misionare de credințe. Iar în ceea ce privește gospodăria, curtea mănăstirii, tot ce înseamnă și ce se vede astăzi, într-adevăr, este o evoluție spectaculoasă vis-a-vis de toate noile realizări pe care le are mănăstirea noastră. Dacă ar fi să ne gândim, parcă la finalul materialului trecut am subliniat necesitatea construirii unui drum, astfel încât și dumneavoastră să puteți parcurge mai ușor drumul ce face legătura cu civilizația, să zicem, dar mai ales și pentru creștini, pentru cei care ar putea veni aici în orice zi din săptămână și mai ales la final de săptămână, să se liniștească, să-și liniștească sufletul. Și am avut și noi bucuria, în sfârșit, să simțim cu adevărat că venim la Mănăstirea Dimitrie Cantemir fără să ne întrebăm dacă e frumos sau nu afară și să depindem într-un fel ca să putem merge pe un drum bun. Da, așa este. Astăzi ajungem pe un drum nou la mănăstire, un drum care leagă drumul județean 244B de mănăstirea noastră, un proiect nou, ambițios și foarte frumos realizat, unde ne-a deschis pe noi mănăstirea spre lume, spre oameni și, într-adevăr, multora le este mult mai ușor să ajungă aici la mănăstire. Este o realizare nemaipomenită pentru noi și nu numai pentru noi, pentru că face legătura cu mănăstirea Daș și cu satele învecinate, unde oamenii, trecând în drumul lor de zi cu zi, pe lângă mănăstirea noastră, se închină și, într-adevăr, mulțumesc lui Dumnezeu pentru aceste realizări de aici. Dacă este să ne uităm în jur, fiecare anotimp își are frumusețea lui. Acum remarcăm frumusețea exterioară a bisericii, dacă ne iertați, poate mai mult decât interiorul, pentru că trandafirii și natura întreagă, fiind trezită la viață, determină pe toți să vină mult mai deschiși. Așa este. În primul rând ne-am gândit să dăm o notă frumoasă curții mănăstirii, pentru că de la prima intrare, prima impresie, te ajută foarte mult să interiorizezi mai târziu rugăciunea. Intri în curte, găsești o mănăstire amenajată foarte frumos în exterior, cu alei, cu trandafiri, cu plantele acestea ornamentale, brăduți și care, într-adevăr, în natură te simți extraordinar. Iar sezonul acesta, de început de vară, ne găsește foarte, foarte frumos și, într-adevăr, tot aici te îndeamnă spre ceva lăuntric și nemaipomenit. Nu vă este ușor, pentru că seceta și-a pus amprenta asupra zonei noastre, mai mult ca oricând știrile nu sunt de bine din perspectiva agriculturii, de aceea nici dumneavoastră nu cred că aveți posibilitatea, nu v-a fost atât de ușor să aveți la dispoziție tot necesarul ca să întrețineți acest gazon, această verdeață și să nu mai facem referire și la pământurile pe care le aveți. Așa este. A constituit în ultimii ani, de fapt, o problemă aceasta a apei și seceta în general pe zona noastră, acest podiș a Moldovei, însă noi am tot dorit ca în permanență să fim în primă, să spunem așa,
grijă, să avem această primă grijă, udatul, apa, resursa de apă. Și pentru aceasta am creat o automatizare aici la mănăstire, să putem uda și gazonul cu instalație de automatizare și trandafirii, cu furtuni prin picurare, grădina mănăstirii, și pentru aceasta am amenajat un iaz cu apă, o rezervă de apă mai mare, încă din timpul iernii și al primăverii, când avem mai multă apă, și să putem face față. Nu ușor, într-adevăr, e o preocupare de căpătâi în timpul verii această problemă a apei, dar, într-adevăr, noi ne bucurăm în prezent. Oamenii vin, am văzut astăzi biserica plină. Din acest punct de vedere, vorbeam și de drum, e și frumos afară, e frumos felul cum dumneavoastră ați decorat grădina interioară și sunt multe motive care îi îndeamnă pe oameni să vină la biserică. Așa sperăm, pentru că chiar vorbeam, cred că la Mănăstirea Dublina, cu părintele care îmi spunea că pe această perioadă de criză, ca o mică paranteză, cred că oamenii se vor îndrepta și mai mult spre credință. Pe de o parte, însă, consider că cel mai important motiv pentru care vin este aceea că în fiecare dintre noi există o sete de frumos. O sete de acest frumos, nu numai atât exterior cât și interior. Fiecare dintre noi tindem, căutăm spre Dumnezeu și atunci, în această sete duhovnicească, indiferent de problemele care sunt, și uneori problemele ne îndeamnă și mai mult, dar nu numai, să-L căutăm pe Dumnezeu și simțim nevoia să evadăm puțin din cotidian, din munca de zi cu zi. Iar o zi pe săptămână, într-o zi pe săptămână, cum este o sărbătoare, găsim un prilej deosebit să ajungem la o mănăstire, la un loc acesta, unde, într-adevăr, și zona aceasta curată, nepoluată, te ajută foarte mult. Și cred că, în primul rând, de aici vine, deci, în primul rând, educația unor oameni, descoperim oameni în această zonă credincioși, foarte credincioși, prieteni ai casei Domnului, să spunem așa, dar nu numai educația lor de ani de zile și ceea ce au primit fiecare de la părinții lor arată în prezent prezența pe care o avem și la biserică și, într-adevăr, cum am și spus, drumul dublează acest număr de credincioși care ajung astăzi la mănăstire la noi. Suntem într-o zi foarte importantă pentru că ne pregătim propriu-zis pentru postul dinaintea Sfinților Petru și Pavel și din câte am remarcat și la binecuvântarea pe care dumneavoastră ați dat-o la finalul slujbei, ați punctat faptul că e foarte important să depășim dragostea de Dumnezeu față de dragostea pe care o avem față de cei apropiați nouă. Cred că ar fi bine să discutăm puțin, pentru că trebuie să recunoaștem, la ora actuală, nu știu cât la sută se mai percepe credința așa cum a fost poate odată, când cuvântul lui Dumnezeu era mult mai important decât cuvântul legii și al celor care conduc statul la un moment dat. Da, într-adevăr, atunci când ne gândim la Evanghelia de astăzi, în care Mântuitorul Hristos ne îndeamnă să iubim pe Dumnezeu mai presus decât lumea aceasta și chiar să nu punem mai întâi pe primul plan rudele cei apropiați, părinții noștri, mai mult decât pe Dumnezeu. Însemnând să iubim după cuvință pe cei noștri, dar ne gândim în primul rând că lui Dumnezeu datorăm ceva mai mult, ceva care nu poate să se egaleze cu oamenii. Pentru faptul că suntem la o zi de începere a postului, Sfântul Apostol, unde avem un prilej duhovnicesc să ne bucurăm chiar atunci când postim, când aducem și noi un obol de osteneală duhovnicească lui Dumnezeu și, de ce nu, chiar nouă înșine atunci când postim, vedem că parcă și noi arătăm mai bine sufletește și chiar fizic ne ajută foarte mult postul. Iar îndemnul Mântuitorul Hristos legat de rânduiala bisericii, a postului și acest post al Sfinților Apostoli ne arată evlavia pe care creștinii în general o au față de mare apostol Petru și Pavel și care dăruiesc acest post anul acesta de 2 săptămâni până la 29 iunie. Pentru că trebuie să vorbim puțin și despre cele din interiorul mănăstirii, să-i cunoaștem pe fiecare dintre cei care fac astfel încât această mănăstire să fie atât de frumoasă, atât în interior cât și în exterior. Spuneați ceva mai devreme că aveți alături de dumneavoastră, recent, un
Un lucru incredibil pe care ar trebui să-l cunoască și telespectatorii noștri și cei care ne urmăresc, în contextul în care vorbim de o aplecare a românilor, a creștinilor ortodoxi. Din păcate se întâmplă, chiar și în inima ortodoxismului, referindu-ne la nordul Moldovei, mulți se îndreaptă spre religii care să-i sprijine, protestante, neoprotestante. Iată un german a poposit pe meleagurile Moldovei sărace, părții sărace a Moldovei, la Episcopia Hușilor și astăzi am aflat că este chiar la Mănăstirea Dimitrie Cantemir. Într-adevăr, pentru noi este o surpriză frumoasă acest om, pentru că el a fost convertit de la Biserica Catolică la Biserica Ortodoxă de către monahi bulgari din Germania, unde a stat 5 ani de zile la o mănăstire ortodoxă bulgară din Germania, și apoi a ajuns în România. Și faptul că este acum aici la noi, la Huș, datorează Preasfințitului Corneliu Bârlădeanu, care bun cunoscător al limbii germane, cu studii de doctorat în Germania, și datorită educației sale și dragostei față de oameni, l-a făcut pe acest părinte, acest călugăr, să stea o perioadă la Huș. Deci e un lucru extraordinar că un om poate atrage un om când găsește ceva. Și Preasfințitul datorită... A stat la episcopie propriu-zis, probabil învățând din o rânduială ortodoxă. Da, deci el vine deja cu un bagaj de cunoștințe ortodoxe foarte bine întemeiat. Vreau să vă spun că are o bibliotecă surprinzătoare de cărți ortodoxe, citește, lecturează și s-a convertit din convingere. Recent, de mult timp. Deci, dacă la noi este de 1 an de zile, în Germania are 5 ani, deci în jur la 5-6 ani de zile de când el a trecut la credința ortodoxă și foarte convins, adică vreau să vă spun, respectă cu strictețe programul mănăstirii, slujbele, afară, s-a adaptat la tot ce este necesar aici la mănăstire și pentru noi este un exemplu. Este un exemplu și e tânăr, e în vârstă, are un motiv anume care l-a determinat sau pur și simplu cunoscând această credința noastră, cunoscând din tainele ei? Cred că viețuirea celor călugări bulgari din Germania, celor mănăstiri din Germania, l-a făcut să se convertească. Și apoi, mai târziu, lectura a fost un tablou care a întregit această cunoaștere a ortodoxiei. Dar este un om pătruns. Deci, pur și simplu, un om pătruns, ceea ce face el, face pentru Dumnezeu. Chiar până într-o discuție problema banilor și altor lucruri și a zis, dacă eu avem nevoie de bani, stăteam în Germania. Dar am venit pentru Dumnezeu și nu pentru bani. Un lucru extraordinar ca un om din Occident, unde noi, poate mulți români aspiră la valorile acestea europene și chiar materiale. Se întâmplă invers, unii să plece în afară pentru bani, pentru a reuși să-și... Da, și într-adevăr el s-a regăsit, a fost de câteva ori în vizită la noi și a fost mănăstirea de care a plăcut aproape cel mai mult din eparhie și a venit aici în mod special datorită recomandării Preasfințitului Corneliu și rânduieli pe care dorea să o găsească aici, într-adevăr s-a integrat foarte frumos, iar grupul de părinți de la noi, la mănăstire, obște mănăstirii noastre, foarte apropiată și în permanent atent cu el, l-a făcut și mai mult să simtă în general dragostea ortodoxă, creștină și ospitalitatea românească. Știe limba română? Cum comunicați? Are cunoștințe foarte multe de limba română, nu vorbește perfect, înțelege aproape totul. E un avantaj. Și chiar citește la biserică, în limba română. Ar trebui să vă întreb pe dumneavoastră ce mai faceți. Pentru că v-am cunoscut așa, poate cum nu v-au știut mulți. Ne-ați povestit despre dumneavoastră cum ați pornit pe meleagurile noastre, în ciuda faptului că veniți din zona cea mai frumoasă a Moldovei, de Suceava, Putna. Ce mai faceți? Da, mulțumesc foarte frumos de întrebare. Într-adevăr, mă regăsesc acum ca de întotdeauna aici și sunt extrem încântat de ce ne-a ajutat Dumnezeu să realizăm aici și personal a fost o experiență nemaipomenită să putem face această mănăstire, să putem da viață și să putem da această viață, adică suflet, prin oameni pe care avem. Și personal trăiesc mari satisfacții sufletești, mari împliniri sufletești, deși cea mai mare bucurie este comunia cu oamenii și putem spune că suntem o mănăstire misionară, chiar filantropică, datorită ajutorul pe care ne-au dat oamenii locului, ai zonei, timp de mai mulți ani, noi astăzi le răspundem.
răspundem prin respect, prin rugăciune pentru ei, dar nu numai atunci când un om este bolnav. Avem mai multe cazuri când i-am dus la spital, la operații, la internări, la consultații. Deci, practic, și pe tărâmul acesta filantropic desfășurăm activitate Și propriu-zis rodnică. vă faceți cunoscut și altfel în comunitate. Pentru că nu e atât de ușor, spuneați dumneavoastră că nu v-a fost ușor nici să fiți acceptați încă de la bun început în comunitate. Cu siguranță, la început oamenii nu prea știau ce dorim noi să facem aici, însă pe parcurs cumințenia, respectul pe care l-am avut față de ei și realizările de aici au dovedit că, într-adevăr, intențiile noastre sunt foarte bune și foarte de folos tuturor. Mesajul pe care astăzi Dumnezeu ne transmite nouă și biserica în general este că nu putem trăi fără spiritual. Nu putem trăi fără Dumnezeu și oriunde învețuim, trebuie să-L simțim pe Dumnezeu prezent în viața noastră. Să-L lași de fapt pe Dumnezeu prezent în viața ta și gustând această bucurie a prezenței lui Dumnezeu în viața ta, singur te vei învăța și singur vei primi sfaturi de la Dumnezeu și vei avea o altfel de viziune asupra vieții. În finalul sinaxarului zilei ni se spune că acum prăznuim toate câte Duhul Sfânt cu dăruiri de bine a sfințit, sfintele cele prea înalte și sfințite, adică cele 9 cete ale puterilor cerești, pe strămoși și patriarhi, pe proroci și pe sfinții apostoli, pe mucenici și ierarhi, pe sfinții mărturisitori și pe cuvioși și mucenici, pe cuvioși, pe drepți și pe toată ceata sfintelor femei și pe toți ceilalți sfinți necunoscuți, împreună cu care să fie și cei care se vor adăuga în viitor. Pe norul cel purtător de lumină, pentru care stăpânul tuturor cel fără început din cerul s-a pogorât, ca ploaia pe lână și pentru noi a luat trup făcându-se om, o să o mărim ca pe o Maică a Dumnezeului nostru prea curată. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, rămân fără glas cu totul și înspăimântat de minune, cum slăbănogul episcop Ioanichie, dar când a sărutat prea cinstit trupul tău și s-a sculat în picioare, și ai pedepsit pe cei ce au vrut să fure din moștele tale. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, saltă și dănțuiește Basarabii, căci într-un dânsul ai crescut, Părinte, viețuind încerește, dar se laudă mai ales și România, avându-te vistierie nefurată, Dimitrie, și apărător nebiruit, voievodule. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Domnul Iisus Hristos cu toți, cuvioșii și drepții, împreună cu toți sfinții au venit la Sfântul tău sfârșit. Cântarea cea sfântă între ei clăsuindu-o, sfinții îngeri au primit al tău suflet, iar trupul tău ni l-a lăsat nouă fiilor tăi de minuni izvor. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Mințile celor fără trup, a lăuda nu se pricep fecioară, precum se cuvine minunea nașterii tale, dar știind dragostea ta, ce oi spre fii tăi cei muritori îndrăznit, primește rugăciunea noastră, că spre aceasta săvârșim cântarea. Vă îndemn pe final să vă bucurați în toate zilele ce urmează, de tot și toate, în ciuda tuturor durerilor și nefericirilor noastre, care nu sunt puține, ce e drept, pentru că este posibilă totuși, este reală, e normală liniștea sufletească, pentru că este singura modalitate de împlinire reală a oamenilor. Cinstit Sfânta Prăznuire,